Bună ziua și bine v-am găsit la un episod din Tropicraft. Data trecută știu că m-am avut gigantic lagul, dar era pentru că se încărca mapa. Și văd că se încărca foarte greu. Am mai umblat eu prin setări. Like Spike. Cred că s-a dat autosaving. Ne, ține mult. Și... Wahaha. Oh, nu! Agresiv! Nu mai vreau să mor. Da. Serios. Chiar acum că am adunat foarte mult. Deci dacă vă apucați de Tropicraft, aveți grijă. Asta ce? Oh. Portocale. Numai de s-ar sparge mai rapid. După cum am zis, poate voi începe și o serie de de Terrafirma, cred, de Technic sau de Techit. Eu mai bine zic Tehnic. Sau poate chiar fi The Beast. N-am nevoie de seplinguri. Scuze pentru înjurătura din episodul 2. M-am enervat că mi-a luat puieț. Nici o fruct. Sper să mai muri și de data asta. Ok. Da, ajungem. Ce când de vedere am? Nu, ăsta era. Da, chiar, Max FPS. De ce m-am gândit? Nu știu de câmpul, dar să zicem că e bun. Sau? Ăsta e câmpul. Normal. Pare că e mai... Nu. Deja am 3 abonați. Da, e bine pentru un începător, din care e chiar foarte bine. Ups, nu băgați în seamă. Urăsc că mi se întâmplă asta. Am băgat full screen, mi se vede mai fain, dar după aia tot ecranul se vede negru. LOL, am egalat numărul portocalelor cu lemn. Nici n-am pot. Bambus. Gata, seara asta ne facem casă. Ce sună așa? Din câte știu, așa sună cable-urile. Cam ciudat. Adică au băgat sunetele din Silent Hill, care e un joc horror, le-au băgat în Minecraft, deci... Câteodată așa te sperii de ele. Bine, nu a sunat deloc așa. Ok. Au! Serios? Am sărit de-abia de la 3 blocuri și deja mi-am luat damage. Câteodată sar de pe la vreo 5 și de-abia mi-au... Pești pirania. De fapt, ce pești pirania? Am scăpat de peștii sabie. Fuck you! Fuck you! Asta e ciudat. Slime ball-urile. E razele meduze, care, nu știu ce, dar când te apropii de ele, își iau singure damage. La noi. Astea sunt numai verzi, în caz că vă întrebați. Doi, vedeți? Lime. Așa se cheamă și cele galbene. Nu mai bine le ziceau yellow lime. Nu știu, lasă-le încolo. Mie îmi trebuie bambus să-mi fac odată o casă. Hai, luăm și o de cocos, chiar nu o să fie. Vedeți, după cum ziceam, meduze. Își iau singure damage și mor. Ai o sede mare. Repede, la ea, la atac. Sper că nu s-o trăvitoare. De ce mi-au damage? Ia aș lua. Doamne, dar câtă viață are? Gata. Da, nu mai expect. Wow! Un villager. Trebuie să avem grijă cu ăștia că sunt agresiv rău.
Deci nu ne umblăm prin chesturi. Mai ales că când te omoară, îți bagă itemele ce nu le trebuie, ce li se pare inutile, cum ar fi nu casă de cocos sau lemnul, le aruncă pe jos. Sia mano. Nu le furăm pește, că după aia ne vin și ne omoară și ne iau itemele. Ăștia au și nume. Wow. Și ăla? O răpit de la... Glitch de lumină. Dacă nu mă știu, așa se făcea. Da, Bamboo Bundle. Trebuie să ne facem un crafting. Da. Am uitat. E fain că poți face și chest din bambus. Hai facem o din asta. Uitați o maimuță. Nu atac la maimuțe! Ce tu? Vreau să mă atace. Ia, ce drăguțes. Le las în pace. Și i-am dat câteva. Așa. Ok, să începem casa, în sfârșit. Cred că la început o să-mi fac una de, să zicem, 4 pe 4. Nu, să fie 5 pe 5. 5. Și fiți atenți cum rămânem fără bambus. Ta-da! Încă am numărat? Oh! Știți că m-am oprit. Dacă țin eu bine minte, parcă puteai să faci și ușă din bambus. Poți să faci bombe din nuci de cocos. Nu mai știu cum. În fine, o să mă duc eu pe un wiki, dar măcar deocamdată atât e bine. Da, după cum ziceam, clar o să rămânem fără bambus. Măcar dacă mai avea race, bine merg să pun și eu un waypoint. Deja atâta timp a trecut și n-am făcut mai nimic. Bine, am început casa, da. Și asta. Iris. Plante iris. Deci să ții minte, casa e tocmai în spate. Acolo niște bambus, dar nu cred că să fie de ajuns. Nu! De ce țin eu asta? Bun. Mă voi duce să atac acel... Oh, da. Statuile. Îmi faci mă ceva? Dacă mă atacă, îți mort. Da. Asta poate fi... Și acum nici nu mai găsim casa. Da. Trebuie să mă duc și eu mai des la coordonate. În fine, cred că o să mă apuc de o casă chiar aici, la spawn. Măcar dacă mor să mor în ea, să văd de în ea. Dar nu i-am făcut nimic la aia. Până acum cred că am murit de o grămadă de ori. Lag. Da, dacă de atâtea de ori mor în ăsta pe Terrafirma Craft nici să nu mă gândesc. Deci cred că gata cu seria de Terrafirma Craft, cred că nici nu vom începe. Glumea am tot să încep. Mai fac și o suriță și dintr-un bambus să-mi fac un bambus.